Mastercard a fost de la început alături de Ministerul Comunicațiilor și de Apero și de ceilalți jucători care au avut dorința de a lansa o asemenea platformă în România. Cred că în cele din urmă am ajuns la o soluție foarte bună care permite plățile pe net într-un mod foarte flexibil și simplu pentru toată lumea. În mod evident, beneficiul cel mai mare este pentru cetățean, că nu mai trebuie să stea la cost, nu mai trebuie să plătească între anumite ore și așa mai departe. Totul este liber, totul este flexibil. Evident că și pentru stat este un beneficiu foarte mare prin faptul că taxele vor fi plătite mai repede, mai la timp, iar cetățeanul o să fie mulțumit atunci când face plata, spre deosebire, cred eu, de cum se întâmplă astăzi.